Bun venit, prieteni, pe Covorul Roșu, la marea deschidere a Muzeului Colsonian de Criminologie. Expoziția din această seară este o incitantă privire retrospectivă asupra isprăvilor echipei Misterelor. Și iată-i, au sosit! Iată, prieteni, fanii echipei Misterelor sunt în delir! Oh, iată, fetelor, am câte o eșarfă pentru fiecare. Fii atent! Când sosesc Shaggy și Scooby, se cutremură toți! Haide, Scooby!